4, 3, 2, 1, start! Dai! Follow-up nivel 3. Acum era momentul să n-amburtică, știi? Că încerc eu să mă lipesc de gardul ăsta, dar tot am emoții. Bravo! Excelent, ușor, ne respectăm unul pe altul, ne distrăm și ne vedem sănătoși și bucuroși la finish. Festivitate de premiere după 2 și jumătate. Și cu tombola!